sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre narcisicul schizoid. Sunt două tulburări care aparent nu au nimic în comun și mai mult decât atât sunt antagonice. Narcisicul, care este caracterizat de superioritate, grandiozitate, lipsa empatiei, cere atenție, foarte multă atenție, el este îndreptățit să primească și este dependent de contactul cu ceilalți, versus schizoidul, care este retras, izolat, apatic, nu manifestă nimic din stările emoționale, care preferă singurătatea, nu îi plac relațiile sociale deloc. Cum am putea să le vedem pe acestea două într-un singur om? Ei bine, se poate. Se poate și nu este deloc ușor pentru persoana care le trăiește împreună. După cum am spus și în edițiile anterioare, se numesc comorbidități, adică se asociază două tulburări într-un singur individ. De parcă n-ar fi fost narcisicul destul, are și schizoid. Nu este același lucru cu narcisicul care are vidul schizoid, ci are personalitatea schizoidă combinată cu personalitatea narcisică. Desigur, există posibilitatea mai multor variante în funcție de care dintre aceste două este dominantă. Este narcisicul predominant sau este schizoidul predominant și atunci oferă variații în comportament, mai precis în sociabilitate. De obicei, acest individ care are atât tulburare de personalitate narcisică, cât și tulburare de personalitate schizoidă, este timid, este anxios, retras, are lipsa empatiei, își dorește să stea singur, dar acceptă relațiile sociale, pentru că trebuie să hrănească narcisicul cu atenția, valorizarea, susținerea eului fals, dar în același timp nu-i face plăcere și este mai retras, participă, dar nu este implicat. Atât schizoidul cât și narcisicul au eul fals dezvoltat. Sunt depersonalizați, sunt rupți de interior și au vidul schizoid. Mai pronunțat la individul care are aceste două tulburări combinate. Este mult mai acut decât la narcisic. Narcisicul nu își conștientizează vidul interior, iar schizoidul confundă vidul interior, absența sa din realitate, cu o identitate. Și atunci combinația dintre ele două face ca atenția să fie prioritar îndreptată către satisfacerea eului narcisic, adică să obțină atenție, să aibă hrană narcisică, dar mai izolat, mai retras, mai non-expresiv, pentru că narcisicul este foarte expresiv, el iese în evidență foarte mult. Schizoidul nu-și manifestă emoțiile, nu-și manifestă lumea interioară, este secretos, este retras. Ambii au lipsa empatiei, astfel că această decuplare, atât de personalizare de ei înșiși, cât și decuplarea de exterior, este mai accentuată. Este trăită confortabil, nu este trăită disconfortabil, cum este în borderline. Este acceptată ca o normalitate, ca o condiție către starea de echilibru, de potențare și de siguranță. Ambii au lumea fantasmatică foarte bogată, imaginația
foarte bogată și au splitarea între bine și rău, gândirea dihotomică în bine și rău, în alb și negru. Astfel că această combinație între ei doi este bazată pe caracteristicile comune care se confundă până la urmă una cu cealaltă și este un menaj de retragere cu grandiozitate. Este un individ mai retras, mai timid, dar grandios. Seamănă mult și este confundată deseori cu narcisicul covert, doar că nu este narcisic covert, ci este schizoid combinat cu narcisism. Există niște diferențe semnificative între narcisicul covert și narcisicul schizoid și aici putem face diferența în diagnosticare sau nu chiar diagnosticare, cel puțin în identificare, să ne dăm seama dacă este schizoid sau este narcisic covert. Primul element în care putem observa o diferență majoră între cele două tipologii este că narcisicul covert își justifică retragerea și izolarea socială, aversiunea față de relațiile sociale, printr-un sentiment de superioritate. Eu sunt mult mai bun decât ei și de-aia nu petrec timp cu ei. Eu sunt mult mai deștept, mult mai important și nu-mi pierd timpul cu ei. Ideologia este îndreptată în interior, este un mecanism aloplastic, este despre el, în defavoarea celorlalți, dar este centrat pe el. În timp ce narcisicul schizoid își justifică ideologia pentru care respinge relațiile sociale, că ceilalți nu îl înțeleg, îl judecă greșit și atunci ideologia lui este îndreptată către sine, este autoplastică. O altă dimensiune care îi diferențiază semnificativ este emoționalitatea. Narcisicul covert are predominant emoționalitate negativă și atunci când este criticat, umilit, denigrat, este foarte reactiv, e manifest agresiv. Este agresiv până la violență, să îndepărteze sursa denigrării, în timp ce narcisicul schizoid nu reacționează, nu trăiește emoțiile, este decuplat de emoțiile sale și într-o situație în care este criticat sau umilit, pur și simplu denigrează sursa și apoi o îndepărtează. Nu are reacție, pare pasiv, pare dezinteresat, ca și cum nimic nu-l atinge, nu dă doi bani pe faptul că cineva îl critică sau îl acuză de ceva. A treia dimensiune în care apare această diferențiere semnificativă și ușor observabilă între cele două tipologii este sexualitatea. Narcisicul covert folosește sexualitatea ca să asigure fantezia, ca să creeze dependență în partener. Tocmai de aceea, la începutul relației sau în perioada de seducție, este hipersexualizat până se asigură că partenerul sau partenera îi aparține, este de acord cu împărțirea fanteziei, că intră și derulează relația în condițiile narcisicului covert, după care devine asexuat. Mai caută sexul și activitatea sexuală doar în afara relației, dar în momentul în care bifează că domină, a supus cealaltă persoană, schimbă obiectul, nu-l mai interesează, nu mai este interesat de sex. La fel se întâmplă și poate să continue activitatea sexuală în cadrul cuplului, numai în condițiile în care are anxietate de abandon și nu este sigur pe partener sau parteneră
până la momentul la care se asigură de stabilitate, de că nu este abandonat, că nu este părăsit, moment în care pur și simplu îi dispare cheful. Spre deosebire de narcisicul schizoid, care nu are niciun interes față de activitatea sexuală, sexul îi se pare dezgustător, nu are o diferențiere foarte clară între eu și corpul său și atunci sexualitatea nu este deloc împărtășire, nu există plăcere și face activitate sexuală doar dacă îi se cere și dacă trebuie neapărat să facă acest lucru. Altfel, nu este interesat. Este asexuat, hiposexualizat în permanență. Este o structură permanentă. Când vorbim despre tulburările de personalitate, vorbim despre caracteristici permanente care se întâlnesc în toată evoluția, în tot parcursul vieții sale. Nu vorbim despre etape. Avem, cum am spus mai devreme, la covert narcisic, la narcisicul covert avem etape, dar sunt numai perioade scurte cu un scop determinat și atunci nu avem etape de schimbare a patternului de funcționare. Tocmai de aceea vorbim despre pseudopersonalități. Desigur că dacă tot avem un narcisic schizoid, există posibilitatea să întâlnim și un narcisic malign schizoid, subtipul narcisicului care este malign. Dacă vă aduceți aminte, narcisicul malign înseamnă combinația dintre narcisic, psihopat și sadic, la care mai adăugăm și un schizoid. Având în vedere descrierea de mai devreme că narcisicul schizoid este o persoană retrasă, dar care are totuși contacte sociale, care are eul fals, are vidul interior, are lipsa empatiei, are lipsa manifestării emoționale, este retras inclusiv față de persoanele apropiate sau în relația de cuplu, nu dorește sexul, nu dă curs conflictului, deși îl deranjează foarte tare, are lumea imaginativă foarte bogată. Atunci când adăugăm la aceste caracteristici, adăugăm și psihopatia și sadismul, toate se accentuează. Pentru că avem interesul, obiectificarea, atât din narcisism cât și din psihopatie, avem și partea de sadism, de plăcere de a face rău, dar în același timp avem și retragerea schizoidului, izolarea. Avem un individ, portretizăm cu aceste caracteristici un individ foarte izolat. Dacă se poate să n-aibă niciun contact, dar să își obțină validarea. Să nu aibă niciun contact conform schizoidului și să-și obțină validarea conform narcisicului, ceea ce se întâmplă cel mai bine în mediul online. Ajunge să descarce și să se manifeste doar în mediul online. Se izolează, nu mai vrea contact cu nimeni, nici măcar cu rudele. Preferă acel mediu, bula lui de siguranță și confort, în care este liniștit, este relaxat, am putea spune că e chiar docil, dar cred că este exagerat termenul, cu condiția ca nimeni să nu intruzeze. În momentul în care este forțat să aibă contact cu oamenii, devine agresiv, devine brutal, pedepsește, se răzbună, pentru că este latura sadică care trebuie să se manifeste. Desigur, și în comportamentul online are sadism. Îi place să le facă rău celorlalți, îi place să primească, să persecute, să hărțuiască, doar
pentru a strica starea de bine al cuiva. Narcisicul este în stare să se sacrifice pe el ca să distrugă fericirea unei alte persoane. Când este combinat cu sadic, are această direcție în mod special de a răni, de a produce suferință. Și o face atât online, pentru că se simte în siguranță acolo, nu ajunge nimeni la el, nu-l intruzează, nu-l deranjează, dar în momentul în care este în contact cu oamenii, pentru că este forțat și nu-i place, nu suportă contactul cu oamenii, are justificarea perfect să facă asta, pentru că pleacă de la premiza că ei l-au provocat, ei l-au intruzat și atunci își merită pedeapsa și trăiește maximă plăcere din asta. Să spunem că dacă cineva preferă să fie izolat, este mai bine să-l lăsăm să fie izolat în condițiile în care ăsta este un mod de a fi. Pentru că dacă raportăm, de exemplu, la episoadele depresive, acolo este necesar să încercăm recuperarea și ieșirea din starea depresivă. Dar dacă avem un pattern de personalitate la care omul așa s-a structurat, preferă să fie izolat, este cel mai bine să nu intruzăm, pentru că asta ridică un pericol real. Are crizele de agresivitate în care se externalizează fără să-i pară rău de asta. Pur și simplu nu se poate abține. Și îi face și plăcere. Și atunci, făcându-i plăcere să facă rău celorlalți, devine cu adevărat periculos. Este o lecție pe care trebuie să o învățăm cu toții. Oamenii care se pot schimba își doresc să se schimbe și fac eforturi în acest sens. Oamenii care nu se pot schimba nu își doresc să se schimbe și fac eforturi să fie lăsați așa. De aceea, niciodată nu ajutăm pe nimeni cu forța. Dacă nu își manifestă intenția, dacă nu face eforturi în acest sens, cel mai bine este să stăm deoparte. Poate suna egoist sau inuman, dar cel puțin narcisicul, malign, schizoid, chiar trebuie lăsat în pace pentru binele tuturor, oricât de ciudat ar suna acest lucru. Este cel mai bine să știm, să fim informați și să acționăm și să reacționăm corect în situații care pot degenera și pot deveni un pericol real. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.